cercetătorii de la Muzeul de Istorie din Istanbul au făcut o descoperire remarcabilă. Un oraș scufundat în Marea Neagră, cu vestigii datând de acum 2400 de ani. Prima excavare științifică subacvatică, începută în 2020, a scos la iveală artefacte milenare și un oraș portuar antic care a prosperat timp de 1500 de ani. Kerpe, un mic golf de pe coasta de vest a Mării Negre, a fost cunoscut în antichitate sub numele de Calpe, semnificând importanța sa ca centru comercial și refugiu pentru nave. De-a lungul perioadelor romană, bizantină și genoveză, și mai târziu în perioada otomană, Kerpe a servit ca un port vital pentru comerț și aprovizionarea Istanbulului. Acum, rămășițele sale scufundate dezvăluie o istorie bogată, cu amfore și alte artefacte care atestă activitatea comercială intensă. Credem că este extrem de valoroasă în ceea ce privește evidențierea relațiilor comerciale dintre Est și Vest, din antichitate și până în perioada otomană în Marea Neagră, a declarat Serkan Gheduc, directorul muzeului din Kocaeli. Expoziția Portul tăcut al Mării Negre Calpe își propune să prezinte artefactele culturale descoperite într-o manieră cronologică și interactivă, oferind o fereastră spre un trecut scufundat și fascinant. Cercetătorii de la Institutul de Paleontologie din Beijing au făcut o descoperire care vine să reseteze toate teoriile legate de apariția oamenilor. Pe internet, teoria face furori, alimentând supozițiile că, acum câteva milioane de ani, pe Pământ ar fi existat o civilizație dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Teoria lansată de chinezi pleacă de la o descoperire despre pești. Cercetătorii au descoperit o serie de fosile de pești care datează de acum 436 până la 439 de milioane de ani, din perioada numită perioada siluriană. Aceste fosile, găsite în provinciile Guizhou și Chongqing, conțin cei mai vechi dinți descoperiți vreodată, oferind indicii despre formarea maxilarelor și membrele noastre. Zhu Min, liderul echipei, a spus cu entuziasm: "Noile fosile schimbă totul." Această descoperire sugerează că primii strămoși ai oamenilor ar fi putut exista cu aproximativ 10 milioane de ani mai devreme decât se credea. În Silurian, apariția peștilor cu fălci a fost un salt evolutiv major, care a deschis calea spre dezvoltarea ulterioară a omenirii. Dar nu doar în China au fost găsite dovezi ale unui trecut îndepărtat. În Orientul Mijlociu, biologul Eitan Mor a descoperit un colț de elefant preistoric de 2,5 metri, datând de acum aproximativ 500.000 de ani. "Am observat ceva ce părea a fi un os de animal mare care ieșea din pământ", a relatat Mor, sugerând că acesta ar fi aparținut unui animal de 2 ori mai mare decât elefanții africani actuali. Aceste descoperiri alimentează teorii despre o posibilă civilizație avansată, dispărută în urma unui eveniment apocaliptic. Monumente misterioase, de la piramide la complexuri ritualice, ar putea fi vestigiile acestei civilizații uitate. Oare aceste construcții uriașe, atribuite oamenilor din epoca de piatră, sunt de fapt moștenirea unei culturi antice, pierdute în negura timpului? În concluzie, fiecare nouă descoperire ne aduce mai aproape de așezarea pieselor în puzzle-ul complex al istoriei noastre. Cu fiecare strat de pământ îndepărtat, cu fiecare fosilă examinată, ne apropiem de adevărul despre originile noastre și despre civilizațiile care ne-au precedat. Oamenii din Neolitic, în marea lor majoritate vânători și culegători, par să fi avut cunoștințe temeinice de geometrie. Cel puțin asta este concluzia unui nou studiu care vine să radiografieze cel mai vechi templu cunoscut din lume, Göbekli Tepe. Ca să vă faceți o idee, templul a fost construit cu 500 de ani înainte de vestigiile primelor ferme agricole descoperite vreodată. Asta ar putea însemna că întregul nostru concept despre modul în care a început civilizația umană trebuie regândit. Templul a fost construit în urmă cu 11 sau 12 milenii, cu sute de ani mai devreme decât primele dovezi de sedentarizare a populațiilor de vânători-culegători prin practicarea agriculturii și îmblânzirea animalelor sălbatice. Potrivit studiului publicat în Cambridge Journal, templul din Neolitic, aflat pe o creastă stâncoasă din calcar din sud-estul Turciei, beneficiază de o construcție care respectă cele mai drastice legi ale geometriei.
Coloanele în formă de T specifice complexului, care în limba turcă înseamnă dealul ulciorului, sunt acoperite cu reprezentări ale unor animale, simboluri abstracte și mâini umane. Acești stâlpi sunt aranjați în cercuri și ovaluri, fiecare structură este formată din două coloane mari dispuse central, înconjurate de stâlpi mai mici cu fața spre interior. Ridicat cu 6000 de ani mai devreme decât mai cunoscutul ansamblu monolitic de la Stonehenge, templul reprezintă în mod clar o deviație de la modul de viață specific vânătorilor cu legători, susține coordonatorul noului studiu Avi Cooper, profesor la Departamentul de Arheologie și Civilizații Antice de la Universitatea din Tel Aviv. Arheologul german Klaus Schmidt a descoperit acest sit în 1994. Această descoperire a produs un veritabil seism în teoriile acceptate despre istoria veche, conform cărora practicarea religiei în formă organizată ar fi apărut abia după ce populațiile de vânători cu legători au început să practice agricultura devenind sedentare. Deocamdată au fost excavați doar o mică parte din megaliții care formau acest complex, iar conform examinărilor prin sonar, cel puțin alte 15 astfel de structuri circulare formate din coloane rămân ascunse sub pământ. Istoricii și arheologii nu cunosc foarte multe informații despre acest loc și despre cei care l-au construit. Un mister important care încă persistă este legat de modul în care aceste structuri circulare au legătură unele cu altele. Erau toate parte ale aceluiași complex fiind ridicate de la început sau erau construite una câte una folosită în ritualuri și apoi abandonate și ridicate altele? Pentru a răspunde la această întrebare, Avi Cooper și studentul doctoral Gil Halclan de la Universitatea din Tel Aviv au folosit un algoritm computerizat pentru a analiza arhitectura acestui sit. Ei au măsurat distanțele dintre diferitele structuri circulare, dintre care cea mai mare are diametrul de 20 de metri. Ei au descoperit astfel că cele două coloane din centrul ansamblului sunt aliniate exact față de punctul de mijloc al structurilor circulare. Mai mult decât atât, atunci când au trasat o linie imaginară care conectează punctele centrale a 3 dintre structurile circulare, au descoperit cu stupoare că acestea formează un triunghi echilateral aproape perfect. Descoperirea sugerează că aceste structuri au fost construite în mod planificat, fiind urmărită respectarea unui model geometric, conform lui Cooper. Arheologii sunt de părere că populația de vânători cu legători a excavat și a transportat apoi rocile de calcar necesare construcției de la o carieră din apropiere. Construcția unei singure astfel de structuri reprezintă un proiect mare, însă proiectarea și construirea tuturor acestor structuri ne arată că acești oameni dispuneau de o forță de muncă colosală și de foarte multă energie, spun specialiștii. Ideea că templul de la Göbekli Tepe a fost plănuit cu migală la scară mică și apoi construit respectându-se cu strictețe planurile implică faptul că societatea care l-a construit avea o ierarhie capabilă să inițieze astfel de proiecte și cunoștințele și forța de muncă necesară pentru a-l duce la bun sfârșit. Unul dintre megaliții de la Göbekli Tepe, ce ajung până la 5,5 metri înălțime și cântăresc în jur de 50 de tone, nu prezintă însemne și simboluri, în timp ce alții sunt acoperiți cu reprezentări abstracte ale unor animale, vulpi, lei, tauri, șerpi și insecte. Fiecare structură circulară pare să aibă un astfel de simbol zooform dominant, care se repetă de mai multe ori. Acest lucru poate însemna că diferite grupuri de vânători cu legători, fiecare cu propriul animal reprezentativ, își practicau credințele în structura specifică doar acelui grup. Despre vânătorii cu legători se crede că erau animiști, credeau că fiecare animal sau plantă are un spirit. În aceste condiții, misterul rămâne nedeslușit. De unde au avut constructorii informații atât de detaliate despre geometrie, despre teoria forțelor, despre modul în care pot construi la o asemenea scară, mai ales cu megaliți de 10 de tone greutate? Cine sunt cei care au construit Göbekli Tepe? O întrebare la care știința nu are încă un răspuns. Poate fi o civilizație străveche de care nu știm nimic sau poate cine știe putem vorbi de teoria extraterestrilor antici. Acest templu a fost construit de niște oameni care aveau cunoștințe temeinice de inginerie, știau cum să taie roci masive de 10 tone, cum să le transporte, cum să le așeze în așa fel încât să nu se prăbușească, știau legile matematicii, știau să evalueze raporturile de forțe, să construiască durabil și asta înainte să apară primele ferme, agricultura așa cum o știm noi astăzi. Cine sunt acești oameni? Ce reprezintă vestigiile lăsate de ei? De unde au venit și cum au dispărut? Mistere la care nu am găsit încă răspunsuri, dar care vin să spulbere tot ceea ce știam legat de istorie, a declarat Klaus Schmidt.
Poate erau extraterestri sau poate au fost ajutați de zeii din cer să construiască.